Ce înseamnă performanța într-un mediu industrial? Cum arată progresul și de unde vine sentimentul de stabilitate? Așa cum v-am obișnuit, răspunsurile vin de la oamenii care se dedică în fiecare zi acestor obiective, cei din echipa Holcim. Să devin varianta mea cea mai bună, să depășesc limitele întotdeauna. Pentru mine, performanța înseamnă să obțin rezultate valoroase împreună cu echipa, prin încredere reciprocă și să ne depășim împreună limitele. Sunt multe piese care vin și le luăm ca pe un lucru deosebit, cum a fost metroul de la București. Pentru mine a fost o performanță. Performanța pentru mine este un aspect complex. Trebuie să ne asigurăm că procesul de achiziții se desfășoară într-un mod etic, legal și eficient. Toate aspectele acestea contribuie la performanța companiei. Suntem profesioniști, facem lucruri trainice. Performanță pe partea rolului meu ar fi practic să contribui ca și echipa mea sau compania să facă lucrurile mult mai ușor, să economisească timp. Progresul înseamnă muncă. La nivel profesional, progresul a însemnat faptul că am reușit să îmi dezvolt multe abilități. Să reușești să dezvolți abilitățile personale și profesionale ale tale și ale echipei din care faci parte sau pe care o conduci. Progresul întotdeauna ar trebui să ducă către rezultate. Iar personal am reușit în această echipă să îmi fac și să îmi formez nu doar colegi de muncă, ci și prieteni care îmi sunt alături atunci când am nevoie. Orice este nou, orice experiență nouă, orice produs care este nou și se schimbă. Mai ales de când am venit în fabrica aceasta, am evoluat de la funcția de muncitor până la funcția de șef de echipă. Am evoluat și ca muncă și ca învățătură. Am ajuns și financiar mult mai bine față de cum am venit. Compania contribuie la sentimentul meu de siguranță și echilibru prin susținerea continuă, prin discutarea oricărei probleme existente. Este vorba de înțelegere, respect reciproc. Facem tot ce este nevoie pentru a crea un mediu de lucru plăcut. Sunt condiții, ne protejează, adică protecția muncii, ne învață unde avem voie, ce nu avem voie, ce să purtăm, ce să nu purtăm, să avem grijă unii de alții. Încă de când m-am angajat, Holcim a însemnat în primul rând un suport financiar. Aceștia s-au asigurat de normele SSM și de protecție. Ne încurajează, ne sprijină să învățăm cât mai multe, adică să performăm la cât mai multe, să nu stagnăm. Pentru un tânăr este foarte bine să progreseze, adică să nu stagneze. Tot timpul să vrea din ce în ce mai mult de la el. Am parcurs împreună drumul care descrie cel mai bine echipa Holcim. Suntem în călătoria noastră la final și e un moment potrivit pentru un bilanț. Curajul, asumarea și experiențele pozitive sunt doar 3 dintre reperele care stau la baza acestei companii. Iar cei care formează echipa Holcim le au. Nu era un test, dar dacă ar fi fost, l-ar fi trecut cu brio.